Emisiune susținută de Ayurmed, remedii naturale ayurvedice. Greutatea pe care o avem reprezintă un element esențial, atât pentru sănătatea noastră, cât și pentru modul în care ne văd ceilalți și chiar noi pe noi înșine. Sunt la fel de periculoase kilogramele în plus, precum kilogramele în minus, atât obezitatea cât și anorexia. Greutatea ideală nu este tocmai ușor de obținut, dar avem la îndemână remedii naturale, fitoterapeutice, care ne pot ajuta. Haideți să aflăm împreună care sunt recomandările medicinei ayurvedice pentru a avea greutatea pe care ne-o dorim. Conform principiilor ayurvedice, în diferitele afecțiuni pe care le avem și în eventualele cure de slăbire pe care dorim să le facem, trebuie să ținem cont de tipologia constituțională, de dosha din care facem parte, kapha, pitta sau vata. Bineînțeles, practicienii medicinei ayurvedice țin cont și de ceea ce ei numesc focul digestiv al pacientului, dar și de stilul de viață al acestuia, oferind recomandări doar în urma determinării acestor aspecte pe baza unei discuții aplicate cu pacientul. De asemenea, trebuie să ținem cont de tipologia constituțională, de focul nostru digestiv, pentru că focul nostru digestiv, la urma urmei, este cel care ne va dicta ritmul meselor. Eventual, noi putem să schimbăm compoziția meselor în funcție de momentul în care mâncăm. Da? Asta este mult mai potrivit decât pentru că nu avem cum să facem un regim alimentar, un anumit program de alimentație la mai multe persoane care au tipologii constituționale diferite, care au ritm de viață diferit, consum energetic diferit și vârste diferite. Tipologia din care facem parte este esențială în stabilirea unui ritm adecvat al meselor, conform medicinei ayurvedice. Dacă vrem să slăbim, trebuie să știm și când anume să mâncăm, iar aceasta este în funcție de tipologia constituțională în care ne înscriem, altfel spus, de dosha noastră predominantă. Tipologia noastră constituțională este cea care determină acest ritm. De exemplu, o tipologie de tip kapha, care are foarte multă energie, care este masivă, care are o vitalitate foarte bună și rezerve de energie bune, nu are sens să mănânce la anumite ore în care este predominantă această energie kapha în mediul înconjurător și asta pe ea o duce la somnolență și la creștere în greutate. Ea, dimpotrivă, în acel moment trebuie să desfășoare o activitate. O persoană de tip vata, care este mai slabă, care este cu rezervă de energie foarte redusă, cu vitalitate foarte redusă, ar trebui să-și înceapă în mod normal ziua cu un mic dejun, pentru că ea nu are rezerva de energie cu care să-și înceapă activitatea zilnică. Deci aici diferă foarte mult în funcție de tipologie. Nu putem să facem un regim standard sau o schemă de alimentație standard. Omul trebuie să mănânce conform tipologiei lui, care, dacă el este atent la nevoile corpului, poate să ajungă să-și cunoască aceste nevoi și chiar să simtă acele momente în care are nevoie să vină cu un aport exterior de energie din alimentație pentru desfășurarea activităților. Se consideră că și între anumite ore ale zilei predomină o anumită dosha, astfel încât avem intervale orare kapha, intervale orare pitta, intervale orare vata. Știind care sunt acestea și care este tipologia noastră constituțională, putem să aflăm care este ritmul și regimul care ne este recomandat pentru a ajunge la greutatea ideală. Există predominanța diurnă, care se consideră a fi de la 6 dimineața până la ora 18 și predominanța nocturnă a ciclului zi-noapte de la ora 18 până la ora 6 dimineața. Fiecare această secvență de 12 ore este împărțită în trei secvențe de câte 4 ore în care predomină o anumită dosha. Bineînțeles, la limita dintre există și niște interferențe. Și în funcție de tipologia pe care noi o avem și în funcție de momentul zilei în care ne aflăm, noi știm exact dacă este potrivit pentru noi să mâncăm sau nu, sau ce anume ar trebui să mâncăm, ca și compoziție, ca și cantitate a alimentelor și așa mai departe. În ciclul diurn al zilei, adică de la 6 dimineața la ora 18, avem primele 4 ore de la 6 la 10 în care predomină influența lui Kapha dosha.
de la ora 10 la ora 14 Pitta dosha, iar de la ora 14 la ora 18 Vata dosha. Iar noaptea, deci după amiaza și noaptea, avem exact aceeași succesiune, dar pe alte ore, Kapha, Pitta și Vata. Astfel, în baza unei discuții cu un practician Ayurveda, se poate afla tipologia constituțională, dosha predominantă a fiecăruia și se poate stabili prin urmare un regim care să ne ajute să ajungem la greutatea ideală. Pentru a ne putea menține greutatea în limitele armonioase ale tipologiei noastre constituționale, este bine ca în primul rând noi să ne cunoaștem tipologia și puterea focului digestiv. Pentru aceasta, persoanele care nu au genul acesta de informație pot să beneficieze de o consultație în care ele să afle, în urma completării unui chestionar și a discuției cu practicianul ayurvedic respectiv, care este tipologia constituțională, care sunt particularitățile focului său digestiv și în funcție de asta să afle care sunt cele mai potrivite momente pentru el ca să se alimenteze, care sunt tipurile de alimente cele mai potrivite și orele cele mai potrivite la care să le consume, astfel încât el să-și desfășoare activitatea la parametri optimi, să poată păstra echilibrul dintre activitate și perioadele de odihnă și de asemenea să-și păstreze starea de sănătate și armonia corporală. Remediile pentru greutatea ideală trebuie să acționeze pe mai multe direcții pentru a obține rezultatele dorite. Ar fi bine să folosim un remediu care să conțină plante, care să ne regleze apetitul, pentru că sunt foarte multe persoane care au tendința în permanență să mănânce ceva, să ronțăie ceva, chiar le este foame în condițiile în care alimentele anterioare nu au fost digerate. Deci este acea bulimie de stres sau foame de stres care este cunoscută și în permanență simt nevoia să ronțăie câte ceva și asta nu este tocmai ok. Remedii care să controleze apetitul, avem nevoie de remedii sau de plante în remediul respectiv care să stimuleze focul digestiv, să stimuleze arderile, procesele de transformare, să fac astfel încât excesul de calorii să nu se transforme în grăsimi, da? Și excesul de calorii și de glucide să nu se transforme în grăsimi care apoi se depun unde nu ne place nouă. De asemenea, plante care să regleze tranzitul intestinal, ca să rezolvăm și problema aceasta a unei eventuale constipații și a unui tranzit mai lent care pot să ducă la această problemă. Deci un remediu care conține într-un mod armonios și sinergic îmbinate aceste plante are efect de armonizare a greutății corporale în sensul reducerii acesteia. Iată câteva plante care au asemenea efecte. De exemplu, Garcinia cambogia este o plantă foarte bine cunoscută pentru faptul că ea reglează apetitul. Da? Deci în momentul în care avem tendința să mâncăm în permanență de stres sau de plăcere sau de necaz sau de bucurie sau fiecare din motivele pentru care mănâncă, dar ne dăm seama că totuși este mai mult decât ar trebui, este bine să folosim suplimente care să conțină în compoziție și această plantă. În plus, Garcinia scade și nivelul trigliceridelor și colesterolului, pentru că, în general, în situația în care noi avem un exces de greutate, crește glicemia de multe ori, poate să crească colesterolul, pot să crească trigliceridele, asta duce și la afectarea ficatului, deci avem un lanț întreg de probleme în momentul în care noi avem aceste kilograme în plus. Tocmai din acest motiv este bine ca să rezolvăm din timp această problemă când vedem că deja am început să luăm niște kilograme care încep să depășească, să spunem, standardul cu care noi suntem obișnuiți, este bine să luăm acest remediu. Apoi, acest remediu trebuie să conțină și conține plante care stimulează arderile și focul digestiv. Plantele picante, în general, cum ar fi ghimbirul, cum ar fi piperul lung indian, pipali, Tinospora cordifolia, sunt plante care ajută deci stimulează focul digestiv, stimulează arderile și ajută ca grăsimile excedentare să fie combustionate și să ducă la producerea de energie de care noi avem nevoie, fără să fim nevoiți să mâncăm suplimentar.
Dacă avem deja mai multe kilograme în plus, trebuie să avem grijă să ne protejăm și ficatul și să monitorizăm reglarea tranzitului intestinal. De asemenea, pentru protecția ficatului este foarte important să protejăm și ficatul. Putem să folosim remedii cum ar fi, de exemplu, Bumia Malachi, care are și ea efect de menținere a grăsimilor în limite normale și în felul acesta protejează foarte bine ficatul, reglează de asemenea apetitul. Plante care să regleze tranzitul intestinal, cum ar fi, de exemplu, Haritaki, Bibitaki, lemnul dulce, care au un efect ușor laxativ și în felul acesta este îndepărtată tendința la constipație, care ne duce în general și ea la cumul de toxine și la kilograme în plus. Și de asemenea o rășină foarte specială care se numește gugul și care are un efect de dislocare a acestor depozite de grăsimi și de punerea lor în circulație, astfel încât ele să ajungă la ficat și acolo să fie metabolizate și supuse proceselor de transformare și de producere de energie. Iată așadar o viziune diferită asupra modului în care putem ajunge la greutatea dorită, conform căreia trebuie mai întâi să ne aflăm tipologia constituțională din care facem parte, să știm și care sunt cele mai potrivite ore pentru noi în care să luăm masa, să descoperim remediile din plante indiene cu efecte puternice combinate conform principiilor ayurvedice. Dar și în acest caz este nevoie de determinarea de a adopta un stil de viață sănătos. Pentru mai multe informații, vă așteptăm pe diferențe-și-esențe.ro și pe pagina noastră de Facebook. Vă mulțumim și vă invităm cu drag să urmăriți și viitoarea ediție a emisiunii noastre. Emisiune susținută de Ayurmed, remedii naturale ayurvedice.